Așa sunau clopotele și atunci, Patrocle, ce facem noi acum? Rău! Nu știu, stăpână! Rău! Ei, de aici trebuie să apucăm pe drumul de la stânga. Chiar și frunzele plopilor se întorc într-acolo. Pe urmă, avem să trecem printre livezi și îndată dăm de căsuța bunicilor. Pe tine te dor picioarele, Patrocle? Nu! Rău! Ei, nici pe mine. Hai să mergem. Uite, Patrocle, pe aici e drumul mititel și îngust. Dar e mai frumos decât în târg. Așa e că te duci la bunicuța. Așa e că, mata, ești Sfânta Miercuri. Așa ai, copilă bună și drăguță. Până acum nu te-am văzut niciodată, dar acum te cunosc. Se prea poate, dulce copilă. Multe povești s-au spus despre mine. Unde ți-i cățelușa aceea cu dinți de fier și cu măsele de oțel? E, am lăsat-o acasă să-mi păzească gospodăria, puiul Babi. Da, noi nu ne temem de ea, pentru că suntem oameni buni. Buni sunteți și cu sufletul curat. Sărut mâna, Sfântă Miercuri, acuși asfințește soarele și Patrocle se teme să nu întârziem. Du-te, puiul Babei, ma ta ești o copilă orfană și necăjită, Dar cu o inimă mare. Uite, ține coronița asta de flori. Sunt vrăjite. Vei vedea și trăi multe lucruri fermecate. Mulțumim pentru dar, Sfântă Miercuri. Ei, vezi tu, Patrocle? Rău! Păpușoii ăștia au o împărăteasă. Rău, O floare mândră și mare. Bunica zicea că se cheamă Sora Soarelui. rău, Bună ziua, copilă frumoasă! Bună ziua! Ce mai faci, mata, Sora Soarelui? E, mă bucur de lumina soarelui și îmi păzesc oștile de porumb. Îmi pare bine că te găsesc aici înaltă și frumoasă. Noi ne ducem la bunicuța și la bunicul. Foarte bine, copilă. Cred că ei se vor bucura să te vadă. Așa-i că pe aici e drumul la bunicii mei? Rău, rău, rău. Așa e, copilă. Atunci, hai să mergem, Patrocle, că altfel întârziem. Rămâi sănătoasă, Sora Soarelui. Mergi cu grijă, copilă. Să fii atentă, scumpă copilă. Uite, pe coasta de dincolo se vede Dumbrava. Acum și ajungem. Dumbrava e minunată. Sigur o să-ți placă. Ține această frunză fermecată. Cu ea în mână vei înțelege tot ce spune pădurea. Mulțumim frumos, Sora Soarelui. Eu cu Patrocle nu mă tem de nimica. Tărcășito, hei! Tărcășito, hei! Tărcășito, hei! E cam obrăznicuț dumnealui. Ce ți-am făcut eu, matale, de spui că sunt urâtă și încrucișată? Eu sunt o fetiță necăjită și mă duc la bunicii mei. Lizucă, Lizucă! Ne mai întâlnim noi! E, ce ne facem noi acum, Patrocle? Drumul nu se mai cunoaște. Asta e o casă perfectă, foarte bună. Rău, rău. Mătușă Rachită, ne dai voie să intrăm în casă la mata?
Aici e foarte bine, Patrocle. Oh, ia ca bursucul, Patrocle. Patrocle, nu mă lăsa singură, Patrocle. N-a fost decât un iepune. Grozav se mai temea de mata. Da, frumușel, greierii. Da, da. Nu prea mă lasă să dorm. Nu știu de ce, dar mie nu mi somn deloc. Așa e de frumos și de bine. Ia, nu mai sună greierul. A tăcut. Foarte bine a făcut. Să ne numeri nu se cade. Suntem toți pitici mărunți și trăim lângă cascade, printre dealuri, printre munți. Vă cunosc. V-am văzut la bunici acasă, într-o carte veche, pe care o citea mama când era ca mine. Ești Lizuca cea micuță, iar noi prindem veștile. Ești micuță și drăguță și îți plac poveștile. A, da. Noi știam că vii la noi, iepurașul ne-a vestit. La răchita cea de soi am aflat că ai poposit. Noaptea noi ales petrecem cu cei care ce se feresc de om. Dar tu ești binevenită, căci ai sufletul bon om. În umbrava minunată, când răsare luna vie, pădurea este fermecată, iar oamenii nu pot să o știe. Așa venim noi să petrecem, țopăind sau aliform, în distracții ne întrecem, cât pe pământ oamenii dorm. De mult ne-am despărțit de oameni, deși cândva ne înțelegeam. Și dănțuiam cu ei alături, căci la lumină noi ieșeam. Da, când oamenii s-au înmulțit și au tăbărât mult peste noi, unul de-al nostru a hotărât să facem pace, nu război. Tatu Palmă îl chema și pentru oamenii din sat, ca morar el măcina și porumb și gru vărsat. La foc seara! Când stăteam, imediat ei se îmbătau, de barba-i lungă le trăgeau și într-una de el râdeau. Într-o zi n-a mai putut, bat jocura s-o înghită și s-a făcut nevăzut, lăsând moara văduvită. Și s-a însingurat departe și făcea pozne în rocadă, căci în loc de răzbunare, de ghidușie a dat dovadă. Despre poznele ghidușii, omul a descoțit povești, că sunt tare jucăușe, tot ce stai să le citești. Vara, după cum ne vezi, ne petrecem și cântăm, însă iarna în girezi, stăm în peșteri și așteptăm. Stăm ascunși și dormităm, ori la foc spunând povești. Cântul frigului ascultăm sau spunem snave îngerești. Uneori ne amintim pățanii din trecuta vară, râdem și istorisim de cu zor și până în seară. Odată pe zi ne ospătăm cu fructe, ghinde, mierișoare și un polobuc de apă bem și țopăim tot în picioare. Dar cel mai frumos moment este să ascultăm cu bucurie cum gheața râului prezent se crapă prăind zurlie. Atunci, întâia noapte, cu lună plină și căldură, când ieșim din peșteri, poate să admirăm mândra natură. Dar uriașii bărboși nu spun nicio poveste. Uriașii meșteri mari de povești, ei nu au timp. Dar muncesc pentru că sfauri și fac juguri de balauri. Ei muncesc și zi și noapte,
cu niște ciocane mari și topesc bulgări de soare să facă unelte tari. Și mai fac și multe cele din pământ, scot pietricele, pietre scumpe nestemate, bijuterii adevărate. Tot ce oameni îngropară, juvaieruri și mult aur, uriași în sârg adună și dau meșterului faur. Și în noaptea de Sfântul Ion, aur în pulberi prepară și cu un fildeș, ca un con, pe sânziene îl presoară. Da, în aceeași noapte rară, cu cazmale rup pământul pentru o comoară bizară ce le fericește gândul. Praf de stele aurite e comoara cea bizară ce-o adună pe spetite și-o ascunde în cămară. Dar de ce plângi, mata bătrânică? Mi-am adus aminte și vreau să spun și eu o poveste. Este aici, în vale, nu departe de Dumbravă, o căsuță de răzăș. Dar într-un rând am văzut sub ticoane și sub candelă o femeie tânără și albă cu ochii mari. Și lângă ea sta o copiliță și femeia o mângâia spunându-i: Draga măicuții, tatăl tău mă uită și mă lasă. Și eu mult nu mai am să trăiesc. Când eu noi mai fi, tu să nu plângi, să nu uiți jocurile, să nu uiți locurile, să nu uiți zâmbetele noastre voioase, să nu uiți poveștile, da, mai ales poveștile. Ele îi fac pe oameni magici. Când vei vrea să mă vezi, să fii singură. Atunci să te gândești la mine și eu voi veni. N-am să fiu decât o umbră, dar o umbră care nu va înceta niciodată să te iubească. Copila mea dulce, te voi mângâia și te voi îmbrățișa, vom zâmbi mereu, mereu și ne vom spune povești. Nu uita, copilă. Da, povești pot fi adevărate. Așa au vorbit mama cu mine într-o seară. Da, și bătrânica... Asta era la fereastră și se uita la noi. Da, copila doarme. Ce facem noi acum? Aici nu putem lăsa, că în zori vine vânt rece pe văgăuna părâului. Îngheață obrajii și o fileste ochișorii. La noi în pește nu putem duce. Când s-o trezi, poate să-i fie frică. Și ziua, țara noastră minunilor, n-are ieșire la lume. Da, atunci s-o ducem la pământenii de pe coastă, în căsuța de care am vorbit. Gândul tău e bun și cu mine. Copilul la budici ajunge la căldură și iubire. Și uite așa, Dumbrava noastră, fi-va și iarăși fericire!